Salutare oameni buni și bine ați venit la un nou episod Doza Minimă de Cripto. Vreau să mulțumesc celor abonați la canal. Nu uitați, la pragul de 1000 o să facem un giveaway cu premii în cripto. Dacă ești pentru prima dată aici, eu sunt Ovidiu, iar acesta este canalul meu de YouTube, pe care prezint diferite proiecte cripto, știri sau update-uri importante. Rămâi cu mine până la capăt, iar dacă ți-a fost de folos această informație, lasă și un like să dăm puțin peste cap algoritmii de la YouTube și să ajungă acest video la mai multe persoane. Dacă ai întrebări sau vrei să intri în contact cu mine, folosește secțiunea de comentarii de mai jos. În acest episod o să vorbim despre XRP. Dacă nu știi ce face această criptomonedă, găsești în descriere un link cu un material DMC despre XRP. Mie personal îmi plac criptomonedele cu fundamentale și cu echipe serioase în spate. Personal investesc pe termen lung, iar XRP este una din aceste criptomonede care, din păcate, în ultimii 2 ani a întâmpinat probleme legislative. Comisia de Bursă și Valori a Statelor Unite, un fel de poliție a afacerilor sub numele de SEC, a acuzat compania Ripple că au vândut monede XRP sub formă de securități neînregistrate. XRP este de fapt o monedă care alimentează rețeaua RippleNet pentru a face tranzacții rapide în orice valută cu taxe aproape zero în doar câteva secunde, nici de cum o securitate cum este acțiunea Tesla, de exemplu. Procesul durează încă din 2020 și probabil acesta este motivul principal pentru care XRP nu a avut un ciclu de bull run în 2021 odată cu Bitcoin și restul criptomonedelor. SEC-ul a reușit să țină pe loc evoluția acestei criptomonede, dar aparent în 2022 vin și veștile bune. Avocații companiei sunt de părere că acest proces se va termina undeva în lunile aprilie sau mai ale acestui an, iar CEO-ul se așteaptă la un răspuns favorabil pentru compania Ripple. Analiștii nu au stat nici ei departe. Preconizează că la sfârșitul acestui proces, XRP să intre într-un raliu și să ajungă și la suma de $27. Puțin cam greu de digerat această informație, mai ales că XRP ar trebui să strângă o capitalizare de piață de $1 trilion să se întâmple asta. E posibil, dar un target mai realist ar fi undeva în jurul sumei de $10 per monedă. Dacă ne uităm puțin pe grafic, o să vedem că mișcarea pe care a făcut-o XRP în ultimii 2 ani este asemănătoare cu mișcarea din 2016-2017, înainte de pump-ul din bull marketul precedent, care a dus moneda la un all-time high de $3,4. Dacă ne luăm după psihologia de piață, trebuie să ne așteptăm la XRP să facă o mișcare de 3x față de all-time high-ul precedent și să ajungă undeva în jurul sumei de $10 per monedă. Consider că este posibil acest lucru datorită fundamentalelor companiei Ripple, care de curând au lansat și XRP Ledger. Pe viitor ne așteptăm la contracte smart, NFT-uri și sidechain-uri pe blockchain-ul celor de la Ripple. XRP este la bază o criptomonedă care se adresează instituțiilor financiare, nici de cum pieței de retail ca mine sau ca tine, și se vrea a fi competitor direct cu sistemul SWIFT. În comparație cu SWIFT, care are în jur de 11.000 de parteneri, XRP a reușit să strângă 300 de instituții din peste 55 de țări din întreaga lume, unde vedem nume precum Santander, American Express sau Bank of America. Trebuie să ținem cont că totuși SWIFT este din 1970 pe piață, iar XRP întâmpină probleme legislative. În ciuda acestor probleme, XRP reușește de curând să atragă bănci de top din Canada care vor să folosească RippleNet pentru tranzacții externe. Iar în Emiratele Arabe, XRP a fost listat ca și alternativă directă pentru sistemul SWIFT. Eu consider că după finalizarea procesului cu SEC, XRP o să vadă un pump destul de consistent, deoarece, cum spuneam și mai devreme, XRP nu este o monedă care se adresează pieței de retail, ci este o monedă pentru instituții mari. Instituții care vin și cu milioane sau miliarde de dolari în joc. Acum probabil ai auzit prin diferite grupuri de Telegram, Facebook sau Discord, precum că XRP este un scam sau că nu face nimic. Dar dacă mă întreb pe mine, XRP este o monedă cu fundamentale care vine cu un sistem de tranzacționare bine pus la punct și rezolvă o problemă cu care societatea se confruntă în ziua de azi. Lumea evoluează, iar transferul de valoare trebuie și el îmbunătățit. Probabil te-ai săturat și tu să faci plăți bancare vinerea și abia lunea sau marțea să ajungă banii la destinație. Probabil de aceea și Bitcoin este considerat un activ mai bun decât aurul. Ce crezi că este mai ușor? Să transporti 10 kg de aur dintr-o țară în alta sau să muți 100 de Bitcoin oriunde în lume cu ajutorul unui telefon? Stai cu ochii pe XRP în perioada care urmează și hai să vedem dacă reușește un 10x de aici.